Bun găsit, astăzi 2 august 2020. Mi-am propus să inițiez o sesiune video pentru a face referire la un, hai să zicem, deja un document de istoria trecutului recent. Este vorba despre o broșurică emisă de către Ministerul Învățământului și Culturii, respectiv și Uniunea Scriitorilor din Republica Populară Română. Este o broșurică din 1959. Suntem în plină stalinizare României, când mentalitatea de culturnic era adânc imprimată în cadrul organelor de partid și de stat, da? Așa numiți intelectuali ai noi epoci proliferau indiscutabil, pentru că ei aveau putere. Vechii intelectuali, desigur, cu toate păcatele lor, cu toate minusurile lor, putrezeau prin închisorile comuniste. Aceia erau niște intelectuali care aveau în spate, și o spunem fără ezitare, aveau în spate ani de formare. Aveau în spate biblioteci întregi pe care le-au digerat din punct de vedere intelectual, efectiv. Au intrat în fiecare părticică a spiritului lor. Acum era vremea proletariatului muncitor și a țărănimii. N-am nimic cu muncitorul și cu proletarul, respectiv cu țăranul agricultor. Nu îmi voi permite vreodată să spun că dintre cei din mediul rural nu se poate recruta, ca să zic așa, un meliorat rural. Niște oameni care sunt în stare să treacă dincolo de mediul de apartenență și să intre, să-și capete un alt statut social și să o facă chiar foarte bine, chiar și dintre proletari. Avem atâtea exemple de copii de țărani care au devenit niște intelectuali de marcă. Hai să-i spunem, hai să-l amintim și este un exemplu evident pe Marin Preda. Mare romancier Marin Preda, care a venit dintr-o familie de țărani din Siriștea Dumnești. Niște oameni obișnuiți pe care îi evocă în romanele sale și spune primul volum din Mormeții. Și dintre copiii de proletari avem atâtea exemple. Nu ne propunem o discriminare pe criteriu intelectual între orășan și țăran, între
orășeni și mediile de apartenență din spațiul urban. Ei bine, au venit acești tovarăși și și-au propus să ne aducă o nouă intelectualitate. O nouă intelectualitate, dar de cea mai proastă calitate. Rimează. Da, da, de cea mai proastă calitate posibilă. Și ca să-și implementeze, adică să-și pună în practică obiectivele, așa cum sunau ele de la Moscova în maniera culturnicilor, a realismului socialist, au înființat anumite asociații, structuri de cultură, de structuri ale culturii de masă, da, care erau de toată jena. Nu faci niciodată din Rahat Beach, mai ales când nu selectezi acele valori, efectiv, nu selectezi acele valori care într-adevăr merită, care se pot distinge ca valoare. Au mers așa, cu ghiotul, cu valul. Și vă vorbeam despre un document al Ministerului Învățământului și Culturii, respectiv al Uniunii Scriitorilor din Republica Populară Română. Vă voi da citire acum la un regulament pentru organizarea și funcționarea cercurilor literare. Tovarășii, noi tovarăși, care aveau și mari pretenții intelectuale ale unei noi inteligenții, păcat, măcar că n-a fost inteligenția, tot era ceva și era ceva mare de tot. Să fi fost inteligenția aceea rusească, veche, nu cea bolșevică. Am spus că este un document din 1959. Haideți să vedem acest regulament pentru organizarea cercurilor literare și să spicuim de aici din text anumite elemente care mi se par foarte interesante de adus în vizorul publicului. Să nu uităm ceea ce nu mă refer la ceea ce au vrut să facă din noi, la ceea ce au făcut din noi și la acele rămășițe, sau poate mai mult decât rămășițe, care au rămas în spiritul cetățenilor. Când îți bagi jos de joc, efectiv, de valorile autentice, intelectuale, și o faci asta cu prețul a unor câteva generații, ai pervertit mentalitățile unui popor, indiferent care ar fi acesta. Ai pervertit și ai răsturnat ceea ce însemna valoare. Să mergem cu începutul, este o introducțiune la acest regulament. Se spune aici, și citez, în cadrul acțiunii de ridicare și stimulare a unor noi talente din rândurile poporului, nimeni nu zice că nu trebuie să fie și din rândurile poporului, nu își permite cineva
să facă o discriminare. Oricine este talentat are voie să se, are dreptul să se manifeste. Și cu un rezultat, și ca un rezultat al revoluției culturale din țara noastră. Ei și-au, după o așa zisă revoluție, adică după lovitura de stat din 23 august 1944 și apoi invazia sovietică, ei și-au propus să facă o altă așa zisă revoluție, să-i spunem o altă lovitură de stat, dar o lovitură de stat la nivel cultural, prin iepurare, prin distrugerea valorilor. Ei erau conștienți că aceste valori nu puteau fi surclasate de către ei. Ei erau niște desculți, majoritatea dintre ei. Erau niște. Dar își propuneau să facă o revoluție culturală. Foarte bine. Au făcut-o și au făcut-o cu prisosință. Sub îndrumarea atentă a partidului, sigur, Partidul Muncitoresc Român de atunci și apoi Partidul Comunist Român, în cadrul acestor cercuri s-a dezvoltat în anii puterii populare un număr de elemente talentate, poeți, prozatori, dramaturgi, etc. Astfel, cercurile literare s-au dovedit a fi forme importante de îndrumare organizată a activității creatorilor tineri și începători în domeniul literaturii. Ei descopereau tinere talente. Dar ne interesează acum ce trebuiau să facă aceste tinere talente. Oare aceste tinere talente aveau dreptul unei manifestări în plan cultural libere, care să țină de simțirea lor interioară sau, de fapt, trebuiau să urmeze niște proceduri, să urmeze niște ordine a unor comandamente înaintate ale aparatului de partid și de stat. Da. Haideți să, că am zis că vom selecta, mergem la primul capitol, sarcinile cercurilor literare. Și aici intrăm, de fapt, în problemă. Sarcinile cercurilor literare. Păi un cerc literar nu trebuie să aibă nicio sarcină. Un cerc științific sau de orice natură nu trebuie să aibă nicio sarcină. Singurul obiectiv al oricărui poet, prozator, cercetător, este acela de a-și da dimensiunea capacității sale de creație sau științifice, așa, fără a ține seama de niște, de o rețetă, ca să-i spunem așa, o rețetă, să urmeze niște ordine de dinainte știute și comunicate prin agitatorii de partid, da? Omul acesta trebuie să fie liber. Nu poți crea niciodată la ordin. Aceea nu este creație. Aceea este ideologie, este literatura angajată, este cercetarea angajată. Nu are nicio legătură cu libertatea de gândire, cu normalitatea, cu spiritul acela intelectual, unor poate rebel. Avem nevoie și de rebeli, de oameni care să conteste, pentru că numai din lupta ideilor, din contrazicere,
oamenii se deslușesc, înțeleg toate valențele unei problematici puse în discuție. Altfel vor fi niște indivizi cu ochelari de cal care trebuie să urmeze o traiectorie și un moment. Sarcinile cercurilor literare. Care erau aceste sarcini? Descoperirea și atragerea în creația literară a elementelor talentate din rândul oamenilor muncitori, tineret sătesc, elevi, studenți, intelectuali, ostași, membri ai colectivelor de creație, ale brigăzilor artistice de agitație. Da. Ei aveau o obsesie, o ură adevărată împotriva intelectualilor de calitate. Întotdeauna trebuia să primeze peste tot muncitorul și țăranul. Da? Vezi, Doamne, nu, domnule, muncitorul își face bine meseria lui și este de apreciat. Țăranul își muncește pământul și este de apreciat. Cum am spus, există un meliorat. Există o mână de oameni care își pot manifesta talentul. Nu trebuie să-i scoți neapărat mâine poeți, prozatori, cercetători, eventual îi faci și miniștri ai culturii și așa mai departe. Nu. Ei n-au înțeles că valoarea este totul. Sau mai bine zis, au înțeles că trebuie să lupte împotriva valorilor, pentru că valorile contestă regimul, contestă ordinea de stat pe care abuzivă, pe care ei doreau să o impună. Și atunci aveau nevoie de politruci, aveau nevoie de obedienți, de oameni care să pupe călcâiele. Nu întâmplător, toate aceste lucruri converg către acel obiectiv final al supunerii absolute. Bine, ridicarea necontenită a nivelului ideologic. Păi, stați puțin, mai frate. Am venit să fac creație literară sau să ridic nu știu ce nivel ideologic? Da? Adică eu trebuie să-mi ridic nivelul ideologic al luptei de clasă și așa mai departe. De ce? Ca să manifest în literatură, în scrierea mea, tot ceea ce îmi impune partidul. Eu nu trebuie să mai gândesc. Eu nu mai am nevoie de autonomia gândirii mele, a spiritului. Eu trebuie să fiu doar un ostaș credincios, da? Un ostaș debil al ordinului. Și să spun, ordinul se discută, nu se execută. Și aici nu fac referire la domeniul militar, este doar o remarcă. Pentru că vorbim despre două lucruri diferite, deși am rezerve și în mediul militar asupra unor astfel de imperative ale comandamentelor superioare. Bine. Ce trebuia să dobândească? Maestria artistică. Însușirea metodei realismului socialist. Da. Aici e problema. Deja noul scriitor trebuia să aibă o metodă de lucru. Metodos, o cale. Care e calea? Calea este realismul socialist. Adică punerea în evidență a cuceririlor, cum se spunea, societății socialiste.
Băi, despre ce trebuie să scriu? Despre muncitori, despre țărani, așa, pentru că ei sunt baza societății. Nu, domnule, nimeni nu e baza societății. Țăranul care muncește pe câmp și are rolul său, muncitorul care face o piesă în fabrică își are rolul său, intelectualul își are rolul său. Nimeni, niciunul nu este mai presus de celălalt. Fiecare își găsește un loc necesar în acest spațiu al conviețuirii sociale. Aici este problema. Dictatura proletariatului. Ce vrăjeală ideologică. Nici măcar proletariatul sau țărănimea nu erau la putere, textele lor sfinte din altarul laic al partidului. O altă biserică, dar o biserică socială, care se substituia bisericii propriu-zise religioase. Nu ei conduceau. Conduceau o așa zisă elită a tovarășilor, care manipulau această prostime, acest norod care devenise la modul peiorativ nerod. Educarea membrilor cercurilor în spiritul cunoașterii profunde a vieții poporului nostru muncitor, constructor al socialismului. Directive, directive, directive. Îndrumarea membrilor cercurilor spre studiul individual a operelor clasicilor români și universal a celor mai bune, rețineți, a celor mai bune opere ale literaturii noastre contemporane, precum și a literaturii sovietice, cea mai înaintată literatură din lume. Deci îi trimitea spre clasici, dar aici intervenise de mult o problemă, pentru că începuse epurarea în cultură. Într-o mentalitate inchizitorială, la ordinele Moscovei, măscărici ăștia de șef de partid din lagărul bolșevic, așa, implementau ceea ce li se spunea, li se transmitea de la Moscova. Și a existat un index. Între clasici se făcuse o epurare, începuse curățenia. Nu? Erau autori interziși, operele lor nu mai erau de mult. Era Cartea Rusă, deja era Institutul Maxim Gorki pentru asimilarea limbii ruse, pentru rusificarea, cum se spune, literatura sovietică, care este cea mai înaintată din lume. Da? Îl uităm pe Dostoevski, îl uităm pe Lev Tolstoi, pe Pușkin, și așa mai departe. Nu, nu, nu. Avem autori sovietici deja. Ei sunt în fruntea literaturii și culturii universale. Îl mai reținem pe Eminescu, ca să dăm un exemplu, doar pentru împărați și proletari. Dar uităm, trecem la index Doina, când spunea că vin muscalii de apărare. Pentru că asta puțea antirusism, înainte de antisovietism, pentru că nu se punea problema. Mă întreb ce ar fi scris Eminescu ca și jurnalist la timpul dacă ar fi trăit în acele zile ale întronării bolșevismului. Cred că după primul articol
Nu, mai că ar fi, nu știu dacă ar fi fost puțin să fie ridicat în noapte târziu cu niște ochelari negri, cred că îl lichidau instantaneu. Îi trăgeau un glonț în ceafă. Așa, la modul Catin, cum i-a ucis pe ofițerii polonezi, cu bestialitate. Și astăzi îi găsim mormântul. Mai știi mormântul lui Eminescu. Atunci, cred că n-am fi găsit mormântul acestui genial poet. Și om de spirit. Pentru mine, Eminescu, ca să divaghez puțin, pe mine nu mă înduioșează prea tare, nu sunt atât de mea culpa. Nu sunt atât de legat de poezia eminesciană. Presa, omul de presă, jurnalistul Mihai Eminescu este fulminant, fulminant. Are o forță de editorialist fără margini. Fiecare cuvânt exprimat într-un editorial de către Mihai Eminescu te trimite la analiză. E o adevărată provocare pentru actul gândirii. Bun. Îndrumarea membrilor cercurilor spre studiul individual a operelor clasice români și universali. Am spus asta. Bun, nu mai mă repet. Îndrumarea membrilor cercului către crearea de lucrări literare care să reflecte temele majore ale actualității. Hai să vedem care sunt temele majore ale actualității potrivit acestui regulament. Deja cuvântul regulament mă scârbește. Adică tu cine își permite într-o societate a liberei creații? Tu mie îmi faci un regulament ca să fac parte dintr-un cerc literar? Dar cine există regulamente? Tu îmi faci mie un regulament ca să fac viață de cercetare științifică în orice domeniu? Și vă indic o chestie foarte interesantă. Aurel Baranga, în Mielul Turbat, e scrisă pe atunci, prin epoca tovarășilor. Dar e foarte interesantă perspectiva. Un muncitoraș dintr-o fabrică face și el o invenție. Se încurajau invențiile. Și tovarășii inginerii spun că el nu e în tematică, nu e în ciclogramă, așa. Și îi spune într-un moment, zice, da, ceva de genul, dar ce, dacă nu sunt în programă, făcuți o cheie franceză. Sigur, nu inventase el cheia franceză, găsise săracul om o inovație, ceva, o adaptare pentru rentabilitatea unei chei franceze care să arate puțin altfel și să aibă o funcționalitate mult mai bună în procesul muncii, să zicem. Da, cam așa era. Trebuia să ți se dea permanent directive. Asta ai voie, asta n-ai voie să faci. Tâmpenia asta asupra minții a rămas și în zilele noastre. Este, desigur, edulcorată, mascată de anumite lucruri. Astăzi se spune ca în mediul militar. Zice, n-ai fost avansat, ai fost trecut cu vederea. Da.
Mai dulceagă așa, nu? Tenera majoră, am zis, da? Hai să vedem care era. În creația literară. Să servească scopurile imediate ale formațiilor artistice de amatori, versuri și proză pentru artiști amatori, versuri și cântece de masă, piese de teatru, materiale pentru programele brigăzilor artistice și de agitație. De fapt, ce își propuneau ei? Își propuneau să facă din acești așa ziși scriitori, prozatori, chiar artiști, da? În piese de teatru, să spele creierul mulțimilor prin orice mijloace. Să-i tâmpească, să-i tâmpească organizat. Și bineînțeles că pentru un astfel de obiectiv aveai nevoie de niște tâmpiți inocenți, pentru că nu erau dobitoși. Trebuiau să te aducă pe tine în situația de a considera că ceea ce faci este un lucru deosebit, că servești de fapt cetățeanul. Și atunci avem foarte multe cazuri în care o făceau cu entuziasm, cu dăruire. Ei nu știau că sunt niște unelte care creau la lume. Este un mecanism înspăimântător. Înspăimântător. Da. Am trecut prin așa ceva. Asta este istoria noastră și trebuie să ne asumăm, dar să nu uităm nimic. Și să nu facem rabat de a comunica mereu celorlalți cu ceea ce am trecut. Pentru că poate veni vremea în care comunismul, fascismul sau nazismul să devină variante soft ale unui alt fel de totalitarism. Ele erau hard, ca să spunem așa, dure la acel moment, dar ele pot fi surclasate de alte forme de totalitarism care pot paște această specie umană. Ce s-a întâmplat pe la un cerc literar? Cercul literar, prin conținutul muncii sale, acolo munceai, domnul, era un fel de sapă literară sau ce era, nu era creație, erai la sapă, la sapă, la șaibă, unde era. Așa, sigur, poate că exagerez, dar asta îmi sună, deci mă duc la muncă literară. Cum adică te duci la muncă literară? Dar ce, cari baloți? Dom'le, e creație, o chestie a minții. Sigur că trebuie să ai minte și să cari niște baloți, că dacă ești tâmpit și nu știi să faci o anumită operațiune fizică, poți, într-un context dat, poți crea accidente, poți... Deci acolo nu trebuie să fii tâmpit. Sper că înțelegeți la ceea ce mă refer, ca să nu desfac firul 6, 4, 6, 6, 7, 6 și așa mai departe. Șezătorile și seriile literare organizate la casele de cultură, căminele culturale orășenești sau sătești, biblioteci, cluburi, colțuri roșii.
Găsiseră modalități de, hai să-i spunem așa, de interacționare diverse cu diferite categorii de cetățeni, unde trebuia să urmeze să se pună în practică îndoctrinarea etapizată. Simpozioane, conferințe, recenzii. Oare știau să facă simpozioane? Da. Eventual și sesiuni științifice de comunicări. Despre ce? Despre tovarășul Lenin? Despre viața lui Ilici? Despre ce? Da. Publicarea celor mai bune lucrări ale membrilor cercului în organele de presă. Sigur. Bineînțeles că erau publicate. Dacă dovedeai calitatea de bun politruc, adică te înscriai în ordine, nu deviai, nu erai un deviaționism de la linia partidului, că era grav. Te întâlneai după aia cu băieții care nu erau prea cuminți. Deloc. Intrai în anchete, ai fuierat în biserica laica partidului. Deci ăștia erau publicați. Existau o triere, existau birouri, acele birouri de cenzuri, da? Care triau foarte bine astfel de producții, așa zis, literare, și dacă corespundeau directivelor partidului, ele foloseau, bineînțeles, ideologiei de partid și obiectivelor pe care le avea partidul vis-a-vis de masele largi. Masele largi. Da. Emisiuni organizate la stația de radioamplificare din localitate. Din câte mi-amintesc eu, erau niște difuzoare de-astea publice, chiar în, nu mai știu, chiar și prin perioada interbelică, poate că mă înșel, poate că fac o eroare, până să apară tranzistorul și așa mai departe, pe plan tehnic, ce mai erau, radioul, propriu zis, maiacul, da, și alte mijloace audio, până să apară televizorul, da, televiziunea la noi, existau mijloace de punere în evidență a propagandei de stat prin aceste difuzoare publice, prin caravana cinematografică care mergea prin sate, doar nu credeți că le arăta filme western sau, eu știu, se ducea să le pune copiilor într-un sat Pinocchio sau orașul lui Moș Crăciun, ce să mai zic. Desene animate din Statele Unite care apar chiar prin anii 40 și sunt de bun, foarte bună calitate. Erau mijloace de categoric de îndoctrinare. Nu exista decât un radio național. Nu exista decât o singură televiziune, era televiziunea de stat. Da? Totul era ultra centralizat. Nimic nu scăpa din vederea organelor de partid.
Așa, puțină delectare de gust, ca să zicem așa, nici măcar un desert pentru mase. În rest, propagandă, discursuri oficiale, mergeau prin sate și le arătau marile cuceriri ale fratelui de la Răsărit, ale fratelui celui Big Brother de la Moscova. Cum se face acolo agricultura, în colhozuri și solhozuri. Și venea cât un agitator de ăsta de partid și spunea: fraților, ce am văzut acolo? Vreau să fie și la noi. Da? Mocir, mocir. În acest timp, mulți își așteptau noapte de noapte ridicarea de la domiciliu și deplasarea lui într-o mașină cu ochelari negri la securitate pentru că nu a vrut să dea pământul sau pentru că a fost denunțat pentru ceva. Și urmau ani grei de temniță în închisorile. Fie că era țăran, fie că avea apartenență politică din opoziție, că era țăranist, că era liberal și așa mai departe. Bine. Am spus că erau publicate cele mai bune lucrări. Da, sigur, cele mai bune lucrări. Haideți să mai spicuim ceva de aici. Mergem în capitolul 2, organe centrale de îndrumare a circurilor literare. Cercurile literare din țara noastră activează sub îndrumarea Uniunii Scriitorilor din RPR și a Casei Centrale a Creației Populare din Ministerul Învățământului și a organisme de stat centralizate care supervizau orice creație literară în maniera pe care o dormea. Da, ei ne-au vrut să ne doarmă. O dorea Partidul Muncitoresc. Ce am mai putea găsi aici interesant? Aici, la capitolul 2, vom lua punctul 3. Așa. Alineatul 4 zice că respectiv Comisia de Îndrumare a Cercurilor Literare de pe lângă Uniunea Scriitorilor ce trebuia să facă? Să organizeze periodic seminarii pentru conducătorii cercurilor literare. Ăștia erau formatorii formatorilor, tâmpiții care tâmpeau și pe alții. Precum și consfătuiri și conferințe pe țară pentru dezbaterea problemelor privitoare la orientarea și activitatea cercurilor literare. Era foarte clar, se întâlneau acolo și le spunea: dragi tovarăși și preti, partidul nostru și iubitul nostru conducător și frații noștri de la Răsărit, iată, ne dă cele mai bune îndrumări, iată ce trebuie să facem, fraților. Mergeți printre oameni, că pe voi, așa, lămuriți, era chestia asta cu lămurire, adică să-l lămurești pe om, așa, este scârbă. Nu știu,
Eu de multe ori mi-am spus că dacă aș fi trăit în acea epocă, eram arestat în secunda 2 și dacă știam că am călcat pe bec, îmi trăgeam un glonț. Nu le dădeam satisfacția să mă întemnițeze și să facă din mine o legătură. Știam că n-am ce să le fac, pentru că n-are ce să le faci. Au încercat partizanii din munți și au ieșuat cu toții. Au încercat întemnițații politici prin diverse modalități să reziste și i-au scos cu tarme și i-au dus în cimitere comune. Eu nu le dădeam satisfacția asta. Chiar împotriva ortodoxiei, a bisericii, a faptului că cel care și-a viața este un om condamnat, întrăgeam un gol. Dar nu le dăm satisfacție să pună mâna pe mine. Niciodată. Și aș mai adăuga un lucru. Dacă eram la mâna lor, am spus că eu nu mă lăsam la mâna lor. Dacă ei erau la mâna mea, ar fi avut o efectiv o stare de perplexitate și 10. Pentru că aveam posibilitatea să le trag eu un glonț în tâmplă cu sânge rece. Dar n-ar fi înțeles gestul meu. Eu nu împușcam, eu îi duceam într-un proces corect. Și îi puneam acolo la păstrare, cum se spune în Statele Unite, îi dădeam 1000 de ani de închisoare federală. Da. Și îl lăsam să vadă ce înseamnă detenția, fără să fie schinjuit, așa cum au făcut ei, fără nimic, doar privat de libertate. Să trăiască singurătate. Singura chestie ar fi fost că nu-l scoteam niciodată nici la vorbitor. Îi dădeam tot ceea ce-i trebuie din punct de vedere al nutriției, hrană, apă. Dar nu părăsa niciodată patru pereți. Nici măcar nu spionam cum făceau ei să tragă vizeta și să îl privească. Să-l pună să se prinde prin celulă. Nu, îl lăsăm în singurătate. L-aș fi condamnat la nebunie. Ar fi murit de singurătate. Asta era pedepsa pe care o merita și copiile astea. Bine. Capitolul al treilea se referă la organele regionale de marea cercurilor literare, la sarcinile pe care le aveau aceste sunt indicate locațiile unde aveau loc, unde urmau să ființeze cercurile literare, prin palate de cultură, biblioteci regionale, regionale, comunale, case regionale de cultură, cămine culturale Sătești, filiale ale unor scriitorilor, case de cultură ale sindicatelor, cluburi muncitoare și așa mai departe. Unități militare, pentru că și armata era profundă în doctrina. UTM, Uniunea Tineretului Muncitor și așa mai departe. Nimic nu trebuia să scape acestui regim. Totul trebuia ținut sub control, vizat și supervizat
pentru a nu risca să existe vreo fisură în sistem. Am menționat, și cu asta voi încheia, faptul că se referea și la unitățile militare. Armata întregului popor, muncă ideologică de partid, militarul este un slujitor. Asta trebuie să fie credincios al poporului său, nu a unui partid de guvernare, indiferent cum se numește. Armata trebuie să fie transpartidă. Nimeni nu-i comandă unui militar decât comandantul lui suprem, care trebuie să fie întotdeauna un militar, chiar dacă comandantul suprem este un președinte de republică sau depinde de forma de guvernare, dar din punct de vedere militar nu are dreptul, nu trebuie să mai existe vreodată situația în care se comandă ideologic. Misiunea militarului este apărarea statului. Și mi-amintesc de anii 90, când se crease o structură foarte interesantă numită CADA în Armata Română. Niște tineri sau mai puțin tineri ofițeri scârbiți de ani de obediență sub regimul Nicolae Ceaușescu, care și-au spus în felul următor. Și aici nu era vorba de o democrație militară, era vorba despre un examen de conștiință a unor ofițeri din Armata Română care și-au dat seama despre faptul că trebuie să vorbească și că nu mai acceptă manipulare, pentru că ei erau oameni care aveau accesul la informații de altă natură decât oamenii civili și și-au dat seama că foștilor comandanți care au slujit regimul și care și-au bătut joc de Armata Română continuă să rămână în structuri și au vrut să facă un fel de primenire, să zicem, să privească buruienile, să separe neghina de grâu. Așa, fir cu fir. Bineînțeles că această structură de un spirit de frondă, de rebranduire a conducerea Armatei Române, nu a rezistat. Acest spirit cadă. Aceste organizații numită CADA. Dar ei au încercat atunci să facă o revoluție, să creeze o mutație în spirit. Și mai bine zis, îmi aleg acum cuvintele, să restituie demnitatea de militar. Om care are altă misiune decât cea pe care a vrut să o imprime un regim mizerabil, are cu totul altă misiune. Și își dorește ca această misiune să fie îndeplinită. Cred că în acel moment această organizație destul de spontană din cadrul Armatei Române în anii 90 au îndeplinit cu adevărat prima lor misiune de luptă după zecile de ani de totalitarism. Această misiune de luptă era misiunea demnității.
a recuperării demnității. N-au mai suportat trecutul și mai ales prezentul și viitorul care se prefigura încă din acel moment că va fi un nou vechi regim. Au simțit acei oameni că și în structurile militare și în alte structuri, de fapt, se vor replia vechii nemernici care au distrus România câteva decenii. Am pornit toată această discuție de la un regulament pentru organizarea și funcționarea cercului de liberare din 1959. Voi intitula această sesiune video Recurs la istorie. Toate cele bune. Mai avem puțin și vom fi în 3 august 2020. Să ne vedem.